Vreau să te salut. Eu sunt Luisa de la Business România și potrivit ultimelor anunțuri pe care le-ai văzut pe pagina noastră de business și în pagina de grup, astăzi am o invitată specială, așa cum au fost toți invitații mei de-a lungul timpului și așa cum vor fi. Discutăm despre posibilitatea de a te reinventa, iar subiectul pe care îl voi dezbate astăzi alături de invitata mea este cu referire la așa oricum nu ajung nicăieri. Cu siguranță este o întrebare care a apărut în viața ta și poate nu știi în ce direcție să te îndrepți, mai ales dacă îți dorești să oferi din cunoștințele tale. Așadar, poate gândești așa oricum nu ajung nicăieri, subiect pe care îl voi dezbate alături de invitata mea, Ana Maria Gugu, care îi spun bine ai venit în Business România. Bună și îți mulțumesc pentru această oportunitate de a face acest live împreună și de a găsi soluții la problema pe care ai ridicat-o la fileu. Cu mare drag! Căutam să fii de mai multă vreme invitata mea aici pentru că tu ai o povestioară foarte interesantă alături de comunități pe care le-ai crescut și ultimul tău proiect pe care nu-l dezvălui acum, îl vom dezvălui pe parcursul acestei discuții. Să intrăm deci în pâine și să dăm drumul acestui dialog și să ne spui, Ana Maria, în câteva cuvinte, cine ești tu și de ce limba engleză? Exact cum ai spus, sunt profesor de limba engleză. În același timp sunt și mamă și soție și prietenă. Port multe pălării din acest punct de vedere. Dar hai să revenim la partea de limba engleză, să-ți răspund la întrebarea de ce. Mi-a plăcut dintotdeauna, de când am început prima dată la școală, această limbă și am avut orientare către a-mi ajuta colegii atunci când aveau dificultăți la teme sau la diferite lecții pe care le făceam la școală. Bineînțeles că undeva prin clasa a 12-a am început să fac eu meditații la limba engleză, îi ajutam copiii prietenilor de familie și mi-a plăcut foarte mult și am continuat, bineînțeles, cu facultatea și cu perfecționarea în această direcție. Pentru tine începutul a fost dintr-o necesitate sau a fost o plăcere? A fost o plăcere. A fost o plăcere, evident, de la pasiunea descoperită de a-i ajuta pe ceilalți să învețe și să se descurce în orice problemă avea legătură cu limba engleză. Foarte frumos. Asta spune multe despre tine și mie îmi lasă impresia că ești un om de acțiune. Mulțumesc! Pe lângă faptul că ești și foarte plăcută, cred că copiii pur și simplu te adoră. Da, mă bazez pe o relație de prietenie cu copiii, nu sunt profesoara aia de la tablă care le dictează și atât. Ai creat propria metodă de predare a limbii engleze? Iată cea de-a doua întrebare pe care am pregătit-o pentru tine. E mult spus o metodă de predare. Am luat din tot ce am făcut, din toate cursurile și de la facultate și de după facultate, pentru că mă perfecționez continuu. Și da, pot spune că am o metodă mult mai prietenoasă de a preda limba engleză, de a-i face pe oameni să înțeleagă, de a-i motiva și evident de a-i implica în procesul de învățare. Dacă o luăm așa, da, din tot ce am învățat am dezvoltat o metodă. Am înțeles. Această metodă, tu spui că o îmbunătățești, dar bazele cum le-ai construit? În primul rând de la profesorii pe care am avut și pe care am îndrăgit, de engleză sau de alte materii, de la nevoile pe care le-am văzut la cei cu care lucrez, fie copii, fie adulți. Și atunci cam pe acolo a fost toată îmbunătățirea, plus varianta în care, cum am spus, mereu caut noi metode și citesc pe oriunde pot, particip la cursuri, tocmai pentru a oferi cât mai multă valoare în partea de predare de limba engleză. În sesiunile de lucru, preferi să înveți copiii sau adulții? E o întrebare dificilă pentru că îmi plac ambele categorii și lucrez cu ambele categorii. La modul că pe zi am foarte multe sesiuni cu copiii cu care relaționez într-un anume fel, iar seara, când vin de la serviciu, bineînțeles, urmează cursurile cu adulții.
N-aș putea să aleg între ei, chiar nu aș putea. Nu pot nici fără copii, nici fără adulți. Ambele categorii îmi sunt atât de dragi. Și dacă ar fi să ne faci o diferențiere între cele două categorii strict, din punct de vedere al predării, care ar fi? Adulții au nevoie mai mult de practică. Copiii merg foarte mult pe auditiv, pe cântecele, pe joculețe în limba engleză, în care aplicăm ceea ce studiem efectiv, iar adulții merg pe practică. Foarte mult își doresc conversație, să vadă totul mult mai aplicat decât copiii. Dar bineînțeles că ambele categorii au nevoie de susținere, au nevoie de motivație și de o figură plăcută care să îi încurajeze că pot. Ce situații neplăcute ai avut de-a lungul carierei, dacă pot să o numesc așa? Pentru că ea, iată, făcând referire la subiectul, așa oricum nu ajung nicăieri în vremurile pe care le trăim, nu știi niciodată când este nevoie să te readaptezi. Mereu m-am readaptat. Prima dată când am făcut-o a fost în momentul în care acum 5 ani de zile mi-a solicitat cineva din Marea Britanie să facem sesiunile de cursuri live pe Skype era pe atunci. Și atunci am avut o perioadă în care mi-a fost teamă că nu o să meargă, că nu o să fie bine. Dar am perfecționat în permanență stilul de predare și interacțiunea în online. Și numai bine că, uite, mi-a prins foarte bine anul trecut, când am trecut și cu copiii în online. Și am fost mult mai sigură pe mine, deși aveam emoții. Dar au răspuns extraordinar de bine la aceste cursuri online, pe Zoom, mai nou că ne oferă mai multe posibilități decât Skype-ul. Și acum, revenind la ceea ce te-am întrebat, ce face dificil în comunicarea cu adulții, de exemplu? Ce moment greu ai avut? Nu cred că am avut un moment greu. Adică, da, primele ședințe întotdeauna până ne cunoaștem, până îmi observă stilul de predare, până ne împrietenim, e întotdeauna dificil, indiferent cu ce grup aș începe. Dar o provocare majoră nu cred că am avut. Deci, pragul, să numim ușor dificil, este acesta al cunoașterii inițiale, după care totul decurge normal și în condiții firești de predare. Am niște grupuri de adulți acum așa faine și când mai intră cineva nou pentru că se eliberează un loc, tot timpul zic: wow, dar cât de fain e la voi aici, adică da. Mă bucur să aud că există aceste legături care se creează între trainer și cel care își dorește să învețe. Astfel face mai ușoară și metoda de predare automat și de învățare și cu siguranță când există situații dificile poți să intervii și cu un sfat. Da, asta le place cel mai mult, faptul că îi motivez, nu îi las. Sunt acolo pentru ei și o simt. Foarte frumos. Ce îți place la activitatea de trainer, Ana? Faptul că ajut oamenii, faptul că vin apoi oamenii și îmi spun că au reușit în diferite situații, e minunat. Revin la grupele mele de adulți. Toți au senzația că nu știu nimic, toți au senzația că n-au făcut progres și mereu îi trimit la primele ședințe și să se uite cât de fain au evoluat. Da, drumul nu e ușor, nu e scurt, dar evoluția se produce în timp și pas cu pas. Și important este pentru noi, pentru fiecare, fie că e vorba de limba engleză sau orice alt subiect din viața noastră, să ne bucurăm cu tot sufletul de orice mică reușită. Ce frumos ai spus! Ce frumos ai spus! Mulțumesc, chiar o simt. Care este tiparul ideal al cursantului tău? Evident, cel care mă ascultă, cel care își face temele, cel care aplică toate sfaturile pe care le dau. Pentru că, ok, ne vedem o dată sau de 2 ori pe săptămână, dar procesul de învățare n-ar trebui să se reducă la acea oră, 2, 3, ci să facă diverse lucruri care să-i ajute în acest proces. Să asculte melodiile pe care le sugerez, să se uite la filme fără subtitrare și tot felul de alte sfaturi pe care le dau și sunt acolo pentru ei, să-i ajut să găsească ce li se potrivește. Dacă îmi permiți, eu asta aș numi o provocare. Faptul că munca care trebuie depusă în afara cursurilor tale
să fie, cred, la nivelul la care tu te aștepți? Mie nu mi se pare o provocare, mie îmi place. Îmi place să susțin oamenii, îmi place când vin și îmi spun: băi, Ana, am aplicat ce ai spus tu și a fost atât de bine și uite cât de frumos e. Adică nu mi se pare o provocare. Spuneam în sensul în care ai printre cursanții tăi și mai puțin dorni să aplice, în afară de temele pe care tu le dai, să-și aloce timp Păi să aprofundeze. și aici le dau tot felul de tips and tricks, cum să le facă ca să nu simtă o corvoadă în tot ce fac. Ok, gătim. În timp ce gătim, în loc să ascultăm radio și știri, hai să ascultăm ceva în engleză. Și atunci nu mai simt totul ca pe o corvoadă și ca pe o provocare. Că încerc să adaptez toate lucrurile pe care le știu și în funcție de ei și de programul pe care îl au, cu sugestii și cu sfaturi. Hai să continuăm, pentru că mai ai multe să ne spui. Foarte multe, da. Ai creat o comunitate pe marginea a ceea ce faci, care numără cu aproximație, din studiul pe care eu l-am făcut așa în puținul timp, de 3500 de persoane. Ce-ți dorești tu să înțelegem prin aceste postări pe care le aduci în fața comunității și de ce ai ales să comunici astfel? Da, comunitatea pe care am creat-o se numește Englishable, un joc de cuvinte de la English și able, adică îmi doresc să ajut oamenii să devină able, capabili să se exprime în limba engleză. Și am ales Facebook-ul pentru că mi se pare un canal ușor de comunicat, oamenii intră să se relaxeze, iar postările pe care le-am adaptat de-a lungul timpului nevoilor lor îi ajută tocmai să se relaxeze, să nu simtă engleza ca pe o materie grea de studiat. Facem tot felul de quizuri, le mai dau diverse sfaturi. Am făcut inclusiv videoclipuri în care explic pe scurt necesitățile lor, de genul British English versus American English sau cum e corect și cum e greșit, cum se pronunță corect și cum se pronunță greșit. Și de-a lungul timpului am adaptat și iată că da, am 3500 de persoane în această comunitate, pe pagina de Facebook, dar și în grupuri cu care mereu comunic, pe care îi ajut să înțeleagă diverse lucruri. Și cred că asta a făcut diferența în ce privește modul meu de a interacționa cu oamenii. Faptul că sunt acolo și le spun și de ce e bine și îi felicit și le spun și de ce e rău și că se poate învăța. Ce spune comunitatea ta despre această comunitate? Le place, adică exact ca și cursanții de la cursurile live, evident nu sunt toți cei 35.000 de persoane în cursuri live, aceeași impresie o au despre mine. Faptul că sunt acolo, că le explic frumos, că înțeleg din modul în care eu le explic și sunt mulțumiți de interacțiunea cu mine. Am avut persoane care n-au venit niciodată la cursuri live, dar doar din postările de Facebook au reușit să ajungă la un nivel mai sus cu limba engleză. Am observat ceva în timp ce vorbeai. Ai spus 35.000 de persoane și eu am notat 3.500. 3.500, iartă-mă, am zis 35? Da, eu îți doresc să ajung. E un target frumos, da. Eu îți doresc să ajungi la 70.000. De ce nu? Pentru că, într-adevăr, activitatea pe care Ana Maria o face este deosebită. Oferă atât de multe comunității, oamenilor, tuturor celor care au această dorință de a învăța și cred că are satisfacții pe această activitate, în acest sector în care ea și-a dorit să ajute. Te invit să adresezi întrebări Anei dacă ai orice curiozitate, ea este curioasă, sigur pregătită să îți răspundă. Și Ana, hai să continuăm cu următoarele întrebări. Te rog. Haideți să vedem unde am rămas. Da, un subiect destul de sensibil referitor la educație, la ce se mai întâmplă în sistemul românesc de educație și să te rog să ne spui dacă, din punctul tău de vedere, este educația un factor delimitator în 2021, având în vedere turnura pe care a luat-o
întregul sistem de învățământ și de predare, adică ne-am mutat în online. Evident că este delimitator și nu numai în 2021, ci în toate perioadele. Educația face diferența. Educația este, din punctul meu de vedere, cheia spre libertate, spre a-ți îndeplini orice dorință pe care o ai și, din păcate, exact cum ai spus tu, Luiza, în România educația n-aș vrea să folosesc un termen foarte urât, doar că e rigidă. Este un sistem în care accentul se pune, exact cum spuneam mai devreme, doar pe predare, fără să se implice emoțional elevul, fără să îi se dezvolte anumite calități. Iar aici vreau să spun că acest lucru se întâmplă nu numai în școală, cât și în universități. Adică la toate nivelele de educație se întâmplă acest lucru. Din punctul meu de vedere, ar trebui să continuăm această educație formală cu o educație non-formală, să căutăm noi metode dacă, din păcate, Ministerul Educației din România nu ne oferă ce trebuie. Eu sunt o persoană care mereu caută, exact cum am spus și mai devreme, și nu numai pe predarea limbii engleze, ci în toate domeniile să citesc, să ascult, să particip la diverse cursuri care să mă ajute în dezvoltarea mea profesională, în dezvoltarea mea personală. Și cred că datorită tuturor cursurilor la care am participat și informațiilor pe care le-am acumulat, sunt astăzi unde sunt. Deci da, este un factor extrem de important educația. Ești încă o persoană care spune și gândește exact ca și mine, pentru că, de asemenea, este un element acesta, educația, care într-adevăr face diferența. Atunci când alegem să investim în noi și nu numai după cunoștințele pe care le-am acumulat, avem această capacitate de a da și în jurul nostru, este un factor delimitator. Și numai prin educație poți să te îmbunătățești din toate punctele de vedere. Așa este, și să nu mai vorbesc despre frustrările pe care le-am acumulat în sistem, pentru că am fost profesor, evident, și în sistemul educațional de stat și nu e cumplit atât pentru elevi cât și pentru profesori, din păcate. Și trebuie găsite soluții, apropo de ce ziceai, așa nu mai merge, nu ajungem nicăieri în felul acesta. Pentru că mi-ai ridicat mingea la fileu, eu o înapoiez și te întreb care ar fi soluția ta? În primul rând, să căutăm noi, ca persoane, să ne autoeducăm. Să căutăm oamenii care ne pot ajuta în acest sens. Nu cei care doresc doar să ne transmită informații, ci cei care ne ajută să ne dezvoltăm abilități. Asta ar fi una din căile prin care am putea face asta. Întru totul de acord. Întru totul de acord și dacă ar fi mai multe persoane precum este Ana, România ar fi schimbată. Eu cred că sunt foarte multe. Eu chiar cred că sunt foarte multe, pentru că observ o schimbare în piață și asta mă bucură extrem de mult. Exemple demne de urmat, care într-adevăr pot schimba ceva la un moment dat. Asta pentru că vreau să aduc din nou atingere subiectului, așa oricum nu ajung nicăieri. Nu că nu ajungi nicăieri. Autoeducă-te, ia exemplul dat de Ana și o să vezi că îmbunătățiri vor exista. Poate că nu se întâmplă acum, în secunda 2, dar în timp va avea rezultate. Să te invit să ne spui, tot din punctul tău de vedere, ce crezi că lipsește în sistemul educațional din România. Aș începe cu ce ar trebui dat afară din sistemul educațional din România, și anume politica, asta este evident, și să fie mai mulți profesori bine pregătiți, mai empatici cu elevii, studenții, liceenii și mai multă aplicabilitate, prea multă teorie, lucruri mult mai practice, ateliere. Spre exemplu, programa de limba engleză, că asta mi este cea mai familiară, presupune doar ca eu să vin la catedră și să scriu pe tablă eventual verbul to be sau o listă de cuvinte.
Ei bine, niște grupuri conversaționale ar fi mai bune, niște piese de teatru pentru copii. Se mai mișcă un picuț, dar prea puțin în direcția asta, pentru că, evident, când copiii nu stau în bancă, se agită și e mult mai greu de controlat atunci. Profesori mai empatici, mai bine pregătiți și o orientare spre dezvoltarea abilităților și nu spre transmiterea de cunoștințe. Spre exemplu, eu mi-aș dori foarte mult ca cei 2 copii ai mei să studieze educație financiară, să se dezvolte emoțional foarte bine în școală, pentru că știm cu toții că există acel fenomen de bullying care e extrem de urât și cumva pare de necontrolat, iar părinții aruncă vina pe profesori și profesorii pe părinți. Un mediu mult mai plăcut pentru ambele categorii de oameni implicați, și cei de la catedră și cei de dincolo. Îți mulțumesc pentru sinceritate. Într-adevăr, în grupurile în care mă învârt, aud adeseori acest termen de bullying, dar pentru că nu face subiectul discuției de astăzi, faptul că tu l-ai menționat arată cât de implicată ești și dorința ta de a interveni cineva, cumva, poate cu niște metode care să se poată aplica cât mai rapid, nu la un moment dat, de a stopa ceea ce înseamnă bullying-ul în școli. Să continuăm! Să continuăm! Ai fondat platforma de cursuri Studiază Education. De ce? Tot dintr-o nevoie pe care am descoperit-o și tot din dorința de a ajuta. Pentru că, exact cum ai spus, am un număr de urmăritori pe pagină, 3500. Evident că nu pot fi acolo fizic pentru toți la orice oră sau nu ne potrivim în program. Și am avut multe persoane care mi-au cerut să înregistrez și să vadă cum ar fi. Iar feedback-ul lor a fost extraordinar. Așa am început să creez cursuri online înregistrate și efectiv m-am lovit de o problemă foarte mare. Nu am avut unde să le găzduiesc și o platformă care să mă ajute pe mine și să-mi acopere toate nevoile mele, dar și ale cursantului. Nici în România și nici în afară. Și tot gândindu-mă la toate frustrările astea ale mele, am zis, băi, da, sunt atâția alți traineri, atâția alți profesori, atâția alți oameni care au informație de calitate de livrat și se lovesc de aceeași problemă ca și mine. De ce n-am găsit o soluție pentru toți? Să ne implicăm cu toții în această educație non-formală, să ajutăm românii să se dezvolte și în același timp să creăm comunități de oameni care să se ajute între ei, noi între noi, ei între ei. Și practic asta a fost ideea care a stat la baza platformei Studiaz. Și în ce stadiu ești cu această platformă? Pentru că dacă îmi permiți și bineînțeles și cei care ne urmăresc sau ne vor urmări după ce sesiunea se va fi încheiat, 5 minute, 10 minute în care vom face o distribuire de ecran în care să ne prezinți mai în amănunt ce înseamnă această platformă studiaz.ro, cum putem să ne urcăm cursurile acolo în cazul în care suntem deja la un nivel la care cunoștințele noastre pot ajuta. Iată, platforma studiaz.ro. Și Ana, ai cuvântul să apeși pe toate butoanele, să spui ce găsim, care este baza de curs pe care o putem urca. Cum spuneam, platforma a pornit la dorința noastră de a ajuta informațiile să ajungă cât mai ușor și cât mai bine la cursanți. Platforma a fost gândită ca fiind user-friendly, adică totul este extrem de ușor de utilizat, nimic ascuns, oricine poate intra și să găsească orice are nevoie, de la cursuri, la cum să devină eventual trainer, instructor pe platforma noastră și să-și urce cursurile aici. Mă întrebai în ce stadiu suntem. Din câte vezi, am pornit, suntem ok. Avem deja câteva cursuri urcate pe platformă cu trainer cu care discutăm de ceva timp și așteptăm și pe ceilalți să termine de înregistrat ca să urcăm pe platformă cursurile. În ce privește partea de creare curs, acum sunt două situații.
Cei care au deja un curs și evident pentru ei procesul de urcare pe platformă este cel mai simplu, pentru că deja au materialele și în contul lor de instructor au această posibilitate de adăugare curs nou. În momentul în care intră pe adăugare curs nou, o să dau un nou share screen pentru că se deschide o altă pagină. Noi așteptăm. Este foarte interesant, acum ca să intervin și eu, să te las un pic să mai respiri, ce presupune crearea unei astfel de platforme, cum găsești trainerii, cum pot crea trainerii baza de curs, poate le dai indicații și în acest sens. Haideți să vedem. Da, evident o să ajung și la pasul acesta. Cum spuneam, totul este extrem de ușor de utilizat în momentul în care ai cursul finalizat. Pe lângă faptul că există un tutorial scris de cum se utilizează și cum să aplici la fiecare pas informațiile și ce ai de făcut, de la adaugă titlu, adaugă categorie, adaugă o imagine, am încercat să fie totul extrem de simplu pentru cineva care vrea să urce cursul. Pe lângă acest tutorial scris, eu am și un curs la care lecția în care prezint cât de ușor se urcă cursul este gratuită pentru orice utilizator de pe platformă, tot pentru a ajuta acest proces de urcare a cursului. Evident, cum spuneai tu, Luiza, în cazul în care nu ai deja un curs, dar te gândești că te-ar ajuta și ți-ai dori să împarți cu ceilalți cunoștințele pe care le ai, am și aici foarte multe sugestii pe care le pot face. Sunt alături de cei care își doresc să urce un curs, să-și creeze un curs. Sunt alături de ei și le răspund la întrebări și îi ajut cu tot felul de sfaturi pe care și eu le-am învățat de-a lungul timpului. Apropo de educația continuă, am făcut diverse cursuri de creare de curs și am luat toate informațiile utile de acolo, pe care le pot împărtăși cu oamenii care își doresc un astfel de curs, care evident este, pe lângă valoarea pe care o aduce celor care îl urmăresc, este și o carte de vizită pentru noi, ca să ajungem la cât mai mulți oameni și să îi ajutăm și să le creștem încrederea în noi ca și experți. De asemenea, pe lângă crearea de curs, ne-am dorit ca platforma să nu fie doar o chestie mecanizată, pentru că evident suntem oameni și avem nevoie de conexiuni. Iar pentru acest lucru, pe lângă platforma de cursuri în care omul pur și simplu achită cursul, acesta este adăugat în contul lui automat și îl poate urmări oricând, oricum. Avem și o parte de comunitate. Este un fel de platformă în stilul Facebook-ului, deși nu ne dorim să devină Facebook, pentru că activitatea principală evident este educația. Dar această platformă ne ajută pe noi ca și trainer, ca și instructori, să creăm diverse grupuri ale celor care ne-au cumpărat cursurile și să păstrăm o comunicare cu ei, să le răspundem la întrebări, să updatăm cursurile noastre și să facem anunțul pentru toată lumea într-un grup, exact cum sunt cele de Facebook. Mai mult decât atât, tot o comunitate am creat și pentru traineri, în sensul că vrem să ne sprijinim unii pe ceilalți. Avem întâlniri live pe Zoom pentru a discuta ce nelămuriri au, ce dificultăți mai au în crearea de curs. Că ne axăm foarte mult pe partea de comunitate, pe partea de interacțiune, instructor sau cursanți în cele din urmă, pentru că evident că fiind acolo pentru ei și răspunzând la întrebări, în momentul în care nu suntem, ei se pot ajuta între ei. Cursurile noastre pot ajunge
la cât mai mulți oameni, pentru că tot așa o dorință a mea este să scoatem România din acele clasamente în care este pe ultim sau pe ultimele locuri în ce privește educația și autoeducația. Foarte interesantă prezentarea. Și acum, întrebările de final, aproape de final, pentru că mai avem cu aproximație 10-12 minute din această sesiune live. Înțeleg în felul următor. Eu, în calitate de cursant, accesez platforma studias.ro și îmi creez un cont. Da, toți utilizatorii au nevoie de un cont pentru a putea să cumpere un curs sau să-și creeze unul dacă vor să devină traineri. Perfect. Există cont separat de cursant, înțeleg, și cont separat de trainer. Da, în momentul în care se face logarea pe platformă, ai această opțiune de a deveni trainer. În situația în care eu voi accesa contul de cursant, merg și aleg din cursurile care la acel moment sunt disponibile, îl adaug într-un coș, bănuiesc. Da, achit și imediat mi se oferă acces. Sau este o perioadă care trebuie... Este totul automatizat, tocmai pentru a fi ușor și pentru noi și pentru utilizator, pentru toată lumea. Este totul automatizat. În momentul în care a fost efectuată plata, cursul merge în contul cursantului și poate să se apuce de el. Cum poate un antreprenor, Ana, sau un freelancer, de ce nu, să-și promoveze cursul pe platforma studias.ro, pentru că tu câteva detalii ai dat mai devreme și ai spus că ești dispusă să ajuți cu sfaturi, inclusiv pentru a crea acest curs, pentru ca mai apoi să fie urcat pe platformă. Evident că avem o strategie de marketing, atât pe partea de ads-uri pe Facebook și pe Google, dar mai ales o strategie de creștere organică. În sensul că, cel puțin, lansarea oficială a platformei mi-o propun să fie tot sub formă de discuție live, cum facem noi două acum, în care să fie instructorii care au deja cursuri pe platformă invitați să discute despre cursurile lor, deci este o promovare în primul rând a lor și a cursurilor. Și mai mult decât atât, în fiecare lună să facem câte un eveniment, un fel de webinar în care promovăm o anumită categorie de cursuri, un fel de publicitate plătită, tot felul de activități care să ne aducă în fața cât mai multor oameni pe care să-i putem ajuta. Și partea drăguță este că tot aici, în secțiunea de creștere organică, inclusiv cursanții vor avea posibilitatea de a promova platforma. Primesc diverse monede Studias în funcție de nivelul la care ajung la un curs sau de activitatea pe care o fac pe platformă. Au un link de afiliere pe care îl pot distribui pe grupurile de Facebook sau pe paginile personale de Facebook și să aducă prietenii lor pe platformă. Va fi la fel un modul de gamification, în sensul că vor fi clasamente, vor primi diverse insigne pe măsură ce termină un curs sau fac o lecție. Și la fel va exista posibilitatea de a da share pe paginile de socializare cu ce au făcut, cu ce realizări au pe platformă și cum îi ajută cursurile noastre. Iată, este o platformă complexă și în continuare a ceea ce noi am discutat, Mateia Garici ne întreabă, de fapt te întreabă, dragă Ana, cum se diferențiază platforma ta de Facebook? Bănuiesc că se referă la partea de comunitate. Nu știu, poate ne clarifici, Matei, la ce ai făcut referire. Până atunci, răspunde-ne tu exact la ce te-ai gândit pentru partea de comunitate. Dacă da, a răspuns că da. Da, ok. Evident că vreau ca pe partea de comunitate din platformă să existe discuții referitoare la cursuri. Noi, instructorii, să venim să ajutăm cursantul cu privire la întrebările respective pe care le are, cu o problemă pe care a întâlnit-o, cu ceva ce n-a înțeles,
Și atunci partea de comunitate Studiaz nu este ca să ne expunem pozele din vacanță și pozele cu cățelușii și bebelușii, ci strict pentru creșterea noastră, tot ca o formă de educație, pentru că, evident, cursurile online înregistrate au neajunsul faptului că par rigide, faptului că doar te uiți singur acolo și nimeni nu-ți răspunde dacă ai întrebări de partea cealaltă. Cel mult există comentarii la video și atât. Dar faptul că există o platformă în genul Facebook în care tu ai putea să te adresezi direct trainerului prin mesaje private, prin grupurile create de trainerul respectiv, umanizează tot acest proces. Tot acest proces online e adus în partea de colaborare, de discuții directe între trainer și cursant sau între cursant și cursanți. Sper că a fost pe înțelesul lui Matei răspunsul tău și dacă vrea să mai completeze, sigur îl așteptăm. Și îi mulțumesc pentru interacțiune. Cred că are și un interes pe zona asta, cel puțin așa simt eu. Poate că va deveni cursant și va fi vreun curs care îl va atrage, iar tu ești aici foarte pregătită să-l susții. Foarte interesant, mulțumesc și noi mulțumim, Matei. În primul rând pentru că ești aici, la această oră, la prânz, când antreprenorii de obicei au activități. Iar ca un antreprenor foarte ocupat, cum ești, Ana, când mai ai timp și de activitățile de mămică, ca așa îmi spuneai la început? Că ești mămică, profesor de engleză. Dimineața, seara și în weekend. Atunci sunt toate copiilor mei. E dificil, dar îmi place ceea ce fac și cumva simt că tot pentru ei o fac. Și dacă eram la un job, la școală, tot același lucru ar fi fost. Tot de dimineața până seara aș fi muncit și tot așa m-ar fi văzut. Dar măcar acum, știi cum e, îmi aleg programul meu, fac lucrurile așa cum simt eu că este bine pentru cursanți, nu cum mă obligă un sistem rigid, cum spuneam mai devreme despre sistemul de învățământ. Te felicit pentru curajul pe care l-ai avut cu 2 copii acasă, să fii atât de activă și să îți dorești atât de tare și iată că după toată munca depusă, acum tu culegi roadele, pentru că în spatele unei astfel de platforme există o investiție fantastică de timp, de buget nu mai vorbesc, nici nu vreau să-mi spui, dar faptul că aloci acest timp pe care l-ai putea aloca familiei tale, mai mult copiilor tăi, dai și comunității din care faci parte, din cunoașterea ta. Și ca să și încheiem într-un mod mult mai plăcut așa și să ne lăsăm privitorii cu un mesaj drăguț din partea ta, Ana, înainte de a avea cuvântul de încheiere, te rog să-mi spui unde te găsim. Evident pe Facebook, pe Instagram, pe YouTube, pe toate platformele de socializare, pentru că îmi place să interacționez cu oamenii, exact cum spuneam și mai devreme. Pagina personală, pagina de business Englishable, pagina de business Studiaz. În grupul nostru sunt cu voi. Deci în Business România, iată, vedeți că lucrurile vin și se pun cap la cap dacă oamenii își doresc. Și cred că Luiza are o mică problemă de conexiune. Dar oricum, din ce mi-amintesc, îmi propusese să închei frumos această întâlnire live pe care am avut-o. Și evident nu o pot face mai bine decât prin a vă sugera ce am făcut în tot acest live, că investiția în autoeducare este cea mai importantă și ne poate aduce atât de multe beneficii ca și cursanți, dar evident că dacă noi suntem deja un expert în domeniul nostru, putem să punem umărul și cărămidă cu cărămidă la educarea tuturor celorlalți. Nu ne trebuie neapărat să fim profesori dacă știm educație financiară, dacă știm marketing, dacă știm, de ce nu, programare. E loc pentru toată lumea, pentru că îmi doresc ca această platformă
să fie cursuri din domenii diferite, pentru că noi, ca oameni, avem interese diferite și cu cât căpătăm mai mult încrederea celorlalți, cu atât mai bine este pentru toți și avem de câștigat din acest proces. Mie oricum mi-a făcut mare plăcere să fiu în acest live. Cred că se conectează și Luiza. Gata, Luiza, ești ok? Da, îmi cer scuze pentru providerul de internet. Sunt convinsă că te-ai descurcat minunat. Mi s-a șoptit în casca pe care nu o am că te-ai descurcat perfect și îți mulțumesc pentru asta și îmi cer scuze că se întâmplă astfel de situații, dar iată, sunt independente de noi. Evident. Un singur minut. Deci, la timp cât să îți mulțumesc pentru că ai acceptat să fii prezentă astăzi aici și, bineînțeles, să smulg de la tine promisiunea de a reveni în viitorul apropiat, să ne spui ce ai mai făcut, cum mai merge platforma aceasta de studiați.ro, ce oameni minunați ai reușit să mai adun pe lângă tine și să rămâi în continuare alături de mine în Business România. Atunci dăm voie să închei eu această sesiune, mulțumindu-ți încă o dată pentru timpul pe care mi l-ai acordat, mie și celor care ne-au urmărit sau ne vor urmări. Cu mare drag și eu îți mulțumesc. Acestea fiind spuse, îmi cer scuze încă o dată și dăm voie să-ți mulțumesc că ești alături de mine, alături de Business România și te rog să vii, să devii membră, să ne prezinți povestea ta, afacerea ta, poate că ai servicii pe care vrei să le faci, să le promovezi, să le faci auzite, produse despre care ar trebui să știm și rămâi cu bine, să ai o zi deosebită, la revedere!